Băi, și cum să numim asta? Este brazilian. Brazilian Are badonkadonk. pui, ananas și ardei. Brazilian wax. Și cocos și avocado. Brazilian landing strip. Brazilian chicken strips. Brazilian waxed chicks. Asta e bună. E foarte tongue in chicken. Check the kitsch chicken in the checkered kitchen. Check the măta cu murți. Check the kitchen măta. Check the măta în gură încă. Check the chicken in the checkered m***a. După cum v-am obișnuit, nu mai cântărim, ceea ce vedeți e ceea ce primiți. Și un ananas. Una la nas. Iar când vine vorba de Brazilian wax chicks, păi, pieptul de pui tăiat cu bulețe, pentru că mie îmi place pieptul, iar lui Matei buculețele. Le perpeliți în tigaie până capătă o crustă. Filmez zeama aia, dacă uite zeama. Aia acolo, aia să punem, uite. Dați-vă ce frumos. O să vă învăț acum cum să tăiați ananasul. Tăiați-l cu bulețe. Nu băgați și mijlocul, e cam lemnos. Ei, și ardeiul știți deja foarte bine cum să-l tăiați, doar că a zis Matei că arată bine pe cameră. În tigaie pe rând ardeiul, ananasul. Nu le faceți prea mult, adăugați usturoiul până când devine fragrant. Nu știu cum se traduce asta. Ne-am dat dracu. Aromat. Pregătiți avocado. Da, o să-l puneți la urmă. Ei, și lime, bineînțeles. Dacă ați pus prea mult, puteți să scoateți. Uite, asta e metoda cu care puteți să mai scoateți din lime. Avocado vine ultimul. Amestecați, omogenizați. Și mai omogenizați și asta este. Sare. Piper. Cocos. Ei, și niște chili de la Scheherazada. Piri sau orice altă ardei aveți la îndemână. Check the chicken in the chicky ciucuț. Check the chichi. Check the chicken chong in the lui măta. Check the chichi miții p***a. Check the focă Check the chicken in the chicken. Check the chicken kitchen in the kitchen chicken. Check the chicken in the chicken fichit. Check the chicken michiri de la măta încă. Check the chicken in the chicken mucuț. Wax. En dan sklouwt.